Venit la Iași pentru a discuta despre reducerea poluării în municipiul nostru, ministrul mediului a lansat grave acuzații la adresa autorităților locale în general și a primarului în special. Concret, Grațiela Gavrilescu l-a acuzat pe edil de faptul că încă nu a reușit să întocmească un plan de măsuri pentru calitatea aerului. Am spus că este inadmisibil pentru că Agenția de Protecție a Mediului Iași a întors a treia oară planul de măsuri pe calitatea aerului în luna iulie a anului 2017, în sensul că toate măsurile pe care le-a propus municipalitatea sunt aproape refuzate, pentru că ele, de fapt, nu duc la îndeplinirea indicatorilor de mediu. Am încercat astăzi să le explic colegilor de la municipiul Iași, reprezentanților, că este foarte ușor să dai vina pe alții când nu ai suficientă capabilitate de a implementa o lege, de a înțelege legea în sensul ei, nu pe lângă lege. Ministrul a arătat că în lipsa acestui plan care să prevadă măsuri concrete, Iașul va fi orașul din România care va fi trimis în fața Curții Europene de Justiție în cadrul procedurii de infringement deja declanșate. Nu mi-aș dori lucrul acesta, pentru că nu mi-aș dori să participăm într-un proces unde fiecare cetățean al municipiului Iași poate să plătească bani în vederea penalităților pe care municipiul Iași poate să le plătească. Și nu sunt mulți banii, între 2.000 de euro pe zi de întârziere și 110.000 de euro pe zi de întârziere. Curtea ne poate stabili, știu eu, 50, 60, 20, depinde de durata de neîndeplinirii acestei directive. Ministrul Mediului a mai dat de înțeles și faptul că poluarea din Iași duce la schimbările climatice. Toate aceste poluări, că sunt din PM10, că sunt din monoxid sau dioxid de carbon, că sunt din monoxid de azot, duc de fapt la amprenta noastră a tuturor, a fiecărui cetățean individual, la schimbările climatice. Demnitarul a spus că și primăria va trebui să aibă o contribuție atât prin extinderea zonelor exclusiv pietonale, cât și pentru realizarea de panouri informative pentru cetățeni. Președintele Consiliului Județean nu a scăpat ocazia de a îi da și el un ghiont primarului de Iași. Știm foarte bine că cel mai mare poluator al județului Iași este municipiul Iași. Municipiul Iași prin parcul auto de la Salubris, parcul auto de la Citadin și parcul auto de la transportul local, care este cel mai mare poluator. În anii anteriori s-au luat, s-au închiriat autobuze și s-au achiziționat autobuze second-hand din Olanda și Belgia, care au fost interzise să circule pe străzile, pe șoselele Europei, în orașele Europei. Totuși în Iași s-a găsit o posibilitate de a circula. Primarul de Iași nu a fost prezent la întâlnirea cu ministrul mediului, a comentat însă acuzele care i-au fost aduse. Dacă doamna ministru, pe care de altfel o respect, întreabă dacă tramvaile merg cu curent electric, atunci nu mai merită niciun comentariu pe această temă. Dumnezeu nu știe că noi deja avem în curs de livrare 100 de autobuze Euro 6, ultima clasă de randament a motoarelor din punct de vedere tehnologic, și pentru asta îmi pare rău. Și ceea ce nu știe dumneavoastră este faptul că aceste măsurători li se datorează, nu ni se datorează. Pentru că se bombardează între Ministerul Transportului și Mediului în Guvernul României și habar n-au unii de ceilalți ce adrese trimit către comunitățile locale. Ar fi bine să se informeze, eu i-am informat și am documente, se vede clar că nu au niciun fel de interes pentru asta, nu-i nimic. Vom face o adresă către Comisia Europeană, cerem să vină de urgent la Iași. Referitor la Maricel Popa, primarul s-a mulțumit să aibă un comentariu scurt. Consiliul Județean este, Iași este cel mai impotent din punct de vedere administrativ datorită președintelui său, care ține pe dreapta un program european care riscă să intre la plată din banii județului ca și Centrul Expozițional Moldova. Atunci eu nu mai am ce comentat. În privința autobuzelor electrice pe care Ministerul Mediului le vrea la Iași, deocamdată nu se știe despre câte este vorba sau ce fonduri ar putea fi alocate orașului nostru pentru a le achiziționa. Situația este similară și referitor la noile spații verzi despre care a vorbit ministrul.